Bine ai venit la Jurnal de Mondial! Acesta este ultimul episod, cel în care vom revedea marea finală a acestui campionat, dar și pe cea de bronz. Unul dintre meciuri a adus o ploaie de goluri, iar celălalt a fost un duel dramatic, încheiat la limită. Haideți să începem! În finala mică, cea decisivă pentru locul al treilea, s-au întâlnit Franța și Anglia, două echipe cu orgoliul rănit care visau la titlu. În lipsa unei mize reale, ambele naționale au jucat pentru spectacol și nu au dezamăgit. Anglia a deschis scorul după doar 3 minute cu un șut de la marginea careului semnat de Declan Rice. Konsa a majorat diferența 15 minute mai târziu. Francezii nu și-au revenit, iar Bukayo Saka a mai marcat de 2 ori, iar scorul s-a făcut 4-0 chiar înaintea pauzei. În partea a doua, Franța a început să-și revină și să marcheze. Mbappé și Barcola au dus repede scorul la 4-2 din acțiuni similare. În minutul 65, aproape de pauza de hidratare, Kylian Mbappé a marcat al 10-lea gol la acest mondial și a redus avansul englezilor la doar un gol. Egalitatea la care mulți se gândeau nu a venit pentru că Bukayo Saka a completat hat-trick-ul după un penalti. Aici am avut parte de un moment frumos când Jude Bellingham a făcut un pas în spate pentru a-i oferi lui Saka șansa să marcheze al 3-lea gol. Până la final a mai fost loc de goluri. Dembele și Bellingham au marcat de ambele părți în minutele de prelungire, pentru ca scorul final să fie de 6-4. Englezii au câștigat astfel medalia de bronz în fața Franței, care pleacă acasă fără nimic. Dacă finala mică a fost un meci spectaculos cu numai puțin de 10 goluri, finala mare se anunța a fi opusul, un duel în care ambele echipe să nu riște mai mult decât trebuie, iar scorul să fie foarte strâns. Iată-ne ajunși la meciul cel mare, finala campionatului mondial FIFA 2026. Un duel la capătul căruia urma să aflăm cine va deveni noua campioană a lumii, Spania pentru a doua oară sau Argentina pentru a patra. Înaintea meciului am avut o mică ceremonie de închidere la care a cântat printre alții influencerul Aisha Speed cu hitul său Champions. În tribune, o mulțime de vedete, mai mult sau mai puțin pasionate de fotbal, au fost ținta camerelor. Finala a început echilibrat, cu Spania ceva mai periculoasă și cu Argentina foarte agresivă. Ibericii și-au creat primele ocazii importante, dar la pauză s-a intrat cu 0-0 după intervenția lui Emiliano Martinez. În partea a doua, Foia Roja a început să atace și mai mult, în timp ce Argentina a devenit din ce în ce mai nervoasă. Pau Cubarsí, Pedri și Ferran Torres au trecut pe lângă deschiderea scorului. La finalul timpului regulamentar, Enzo Fernandez a primit cartonaș roșu pentru o intervenție dură asupra lui Pau Cubarsí, care l-a aruncat pe tânăr în aer. Astfel, sud-americanii au rămas în 10 oameni chiar înaintea prelungirilor. În cele două reprize suplimentare, Spania a forțat decisiv. Ocaziile s-au înmulțit, iar apărarea Argentinei începea să cedeze sub presiune. Momentul decisiv a venit în minutul 106. Pedro Porro a trimis o centrare excelentă în careu, Nico Williams a prelungit cu capul, iar Ferran Torres a apărut la locul potrivit pentru a trimite mingea în plasă și a declanșa explozia de bucurie a fanilor din întreaga lume. Argentina a încercat să revină pe final, însă nu a reușit să găsească drumul spre poarta lui Unai Simon.
După 120 de minute de luptă, arbitrul a pus capăt finalei, iar Spania a devenit pentru a doua oară în istorie campioana lumii după succesul din 2010. După fluierul final, spaniolii au început să se bucure pentru triumf, dar argentinienii, frustrați la maxim, nu au putut tolera sărbătoarea. Leandro Paredes l-a apucat de gât pe Eric Garcia și l-a împins la pământ pe Gavi, la fel și Molina, care l-a lovit pe capitanul Rodri. Sincer să fiu, nu pot descrie aceste reacții decât ca fiind detestabile. O dovadă clară de lipsă de fair play din partea jucătorilor argentinieni, care umbresc astfel un meci ce ar fi trebuit să fie simbolic, fiind ultimul meci pentru capitanul lor, Lionel Messi. Haideți să trecem peste aceste faze, să lăsăm FIFA să ia măsurile necesare, dacă le va mai lua, iar noi să ne bucurăm de încheierea campionatului. La capătul unui turneu de vis a urmat ceremonia de premiere. Președintele FIFA, alături de bunul său amic și mulți alți politicieni, au intrat pe teren pentru a înmâna premiile jucătorilor. Pau Cubarsí a fost desemnat cel mai bun tânăr jucător după un turneu solid la doar 19 ani. Unai Simon a primit mănușa de aur pentru cel mai bun portar, iar Rodri a fost numit jucătorul turneului, o decizie ce a surprins pe mulți. Ulterior, jucătorii Spaniei au urcat unul câte unul pe podium, primindu-și medaliile de campioni mondiali, înainte ca momentul pe care îl așteptau de o viață întreagă să devină realitate. Capitanul Rodri a ridicat trofeul deasupra capului, iar stadionul a explodat de bucurie. Astfel se încheie campionatul mondial FIFA 2026. După 39 de zile de competiție, 104 meciuri, sute de goluri, surprize, lacrimi și momente memorabile, fotbalul are o nouă regină, Spania. Felicitări Furiei Roja, care a dat dovadă de maturitate tactică și spirit de echipă pentru a reuși să cucerească pentru a doua oară cel mai prestigios trofeu din fotbal. Cam acesta a fost episodul nostru de astăzi. Încheiem astfel un campionat mondial extraordinar pe care aici, la Jurnal de Mondial, l-am analizat în detaliu, etapă de etapă. Fotbalul merge mai departe, iar noi ne vom revedea cu siguranță la și mai multe episoade din inima marilor competiții. Vă mulțumesc mult pentru fiecare vizionare din ultima lună. Până data viitoare, i-am fost Tudor. Pa, pa!